Dragostea nu are limite. De jumătate de secol împreună, familia Teleuță din satul Saharna, raionul Rezina, și-au sărbătorit nunta de aur. Cu această ocazie, reprezentanții primăriei le-au mânat soților Elena și Alexei Teleuță un certificat de căsătorie. Apoi a urmat podul de flori, valsul mirilor și felicitări din partea celor apropiați. Soții Elena și Alexei Teleuță au crescut împreună 4 copii, 3 fete și un băiat. Se bucură de nepoți și strănepoți, iar secretul fericirii a fost și este respectul și încrederea. Am trăit o viață, așa să zicem, cum ne-a dat-o Dumnezeu. Gine de tot nu, dar nici rău. Mulțumesc Domnului. Am străit, am avut copii, i-am crescut, i-am dat la locul lor. Și noi am la bătrâneță, jucăm nunta în cantinereță. Și mulțumesc lui Dumnezeu că ne-a ajutat până în ziua de astăzi. Aici, 50 de ani, nu pot rai. O pot să rai, o pot să iad. Atât e ținută, când în casă este bine, e tare frumos ținută, când întoarce tot în aborot. Nu e frumos, nu e nimica. Putem să ne gândim, dar unde? Unde trebuie să noi ne ducem? Să întâlnim viața, să o mergem, să o creștem, să o aducem. Avem copii, avem toate, aici de dânsii trebuie să îi educăm, să îi aducem la centru, să nu îi punem la căi rele, la cele că se ducă, să facă arte, prostii care ele ținută. El trebuie să vargă, să facă și nuntă. Și cum se cuvine la o nuntă, alături de miri au fost și nașii, care și-au asumat responsabilitatea de a susține finii pe viitor, iar cei mai mici au adus mirilor în dar un buchet de melodii. Aș vrea să felicit pe scumpii mei bunei, care au acum 50 de ani împreună, care au dat naștere la patru copii, dintre care și este și tatăl meu. O iubesc foarte tare, bunica și bunel, și le doresc doar sănătate și fericire. Sunt tare buni părinți la noi, ne-au dat o dragoste mare, un suflet mare, plin de bucurie, plin de cuvinte, n-am să vă spun, că nu se poate transmite în cuvinte toate câte putem să le spunem. Dar am ajuns mai departe, m-am căsătorit tot numai cu dragoste și ne-au pus la cale și ne-au întâlnit și ne-au petrecut. Nepoții tot, mama, cu tata ne-au crescut, ne-au îndrumat, ne-au pus la cale. Cu greutăți și cu nevoi și cu dureri în suflet venim la dânsii și ei ne mângâie, ne pune la cale și ne trimite acasă cu inima plină și ne ducem și punem toate la locul lor, așa cum ne învăța și cum ne spune. Și am ajuns la anii ăștia și le mulțumesc din tot sufletul și îi mulțumesc lui Dumnezeu și Maicii Domnului că ne-a dat așa părinți și am ajuns într-așa zi frumoasă când ne-am grămădit cu toate neamurile și ne-am grămădit cu copiii, cu nepoții și cu tot satul, să-i mulțumim și să-i felicităm în ziua asta. Sunt foarte bucuroasă că am așa părinți stimați, iubiți și fiecare din copii doresc să aibă așa părinți. Ne-ați crescut, ne-ați învățat, ne-ați trimis pe cale bune, îndreptare bună ne-ați dat și vă mulțumesc din suflet că sunt bucuroasă că am venit și facem sărbătoarea asta, 50 de ani, o sărbătoare mult însemnată pe calendar, în viața noastră, pentru voi, dar mai mult ca și pentru noi, că suntem oameni între oameni, suntem stimați și voi sunteți stimați și suntem bucuroși și vă felicit încă o dată. Trăiți încă mult, mult, mult pentru noi
sănătoși, voioși, bucuroși, să fie o gradă plină cu copii, cu nepoți, cu strănepoți, și mici, și mari. O bucurie multă să aveți în viața voastră. Vecinii spun că soții Elena și Alexei Teleuță au fost mereu împreună, la bine și la greu. Draga mea nănașică, da? Și nănașule, scumpii mei părinți, ați crescut fete și ați crescut și un băiet. Și când e și mie mai greu, vă poftim să veniți și mă vedeți și pe mine, că tare străină. Și n-are nimic și nimic m-a ajutat, dar dacă o tica la o cădere, nănașă-i tătă nedești de la mă ta. Ca mamă te am și pe mea ta nănașului ca tată. Să știți sănătoși, trăiți și fetele la cale să le puneți. Îi dorim ca să fie sănătoși, mulți ani înainte, nepoții prin prejurul lor să fie cu grămăjoara, să-i aștepte și să-i petreacă. Mulți ani înainte îi dorim. În semn de mulțumire pentru toți oaspeții, doamna Elena a interpretat un cântec, autoarea versurilor fiind chiar ea. Foici cât de arnăut, opt nepoți am crescut, măi, toți îs mari și-s pe la școli, măi, toți îs mari și-s pe la școli, dar vin pe la sărbători, măi.